vlogul de azi continuăm să descoperim capitala Kuala Lumpur. Vă spuneam în vlogul anterior faptul că aici, pe lângă malezieni, trăiesc și comunități de chinezi și indieni. Așa că există cartiere care parcă te transpun într-o altă țară. Prin urmare, azi luăm contact cu multiculturalitatea din Kuala Lumpur. Astăzi o să încercăm și un nou mijloc de transport în Kuala Lumpur sau în zona Kuala Lumpur, în zona metropolitană. Mergem spre gara centrală cu trenul, să vedem cum e cu trenul. Pentru că, da, e tren de mare viteză, doar că circulă destul de rar. Dar așa reușim să evităm și traficul din oraș la ora asta, pentru că e deja ora aproape, cât e, 11-12. Da. Și sperăm să nu stăm foarte mult aici, că după autobuze stai o veșnicie până vine. Stăm după autobuze și câte jumătate de oră. Ne uităm când trebuie să vină, mergem cu 5-10 minute înainte de ora la care ar trebui să plece și niciodată nu pleacă la timp. Biletul de tren nu e foarte scump, la fel cum nu e nici pentru transportul în comun, pentru că la transportul comun am plătit 1 leu de la cazare până la Gara. una dintre gările care sunt apropiate de noi. Și aici biletul de tren ne costă 3 lei aproape, Da. până în gara centrală din Kuala Lumpur, deci sunt vreo, cred că 7-8 stații. E bine că am putut plăti și cash. Există casă de bilete aici la gară și nu e doar plată cu cardul. Noi încercăm să găsim varianta cea mai rapidă ca să ajungem în centru. Da, pentru că noi nu stăm aproape de metrou, noi stăm cumva între 2-3 stații de metrou. La vreo 8 km de centru și încercăm să găsim varianta cea mai bună. Aici trenurile au vagoane doar pentru femei. Pentru că scrie pe ele și arată și un semn pe ușă, deci acolo nu se pot urca bărbații. Păi și stai, deci vagonul ăla și cu ăsta sunt de femei? Da, 2 vagoane. Și restul nu. Da, restul nu scrie pe ele că ar fi doar de femei. Păi și noi trebuie să stăm separat. Eu nu o să știu unde să cobor. Păi nu, dar probabil că te poți urca și în de bărbați. Doar că în vagonul nu se pot urca bărbații. Cred că aia e diferența. Dar și pe peron am văzut semnul ăla. Păi unde oprește? Da. Cu ladies only. Da, deci unde e semnul respectiv, acolo trece și vagonul. Aici în spate trece trenul care merge la aeroport, Clia. Păi să te duce rapid din centru până la aeroport. Da, doar că e scump. Asta din centru până la aeroport costă undeva la $12-13 de persoană. Deci e mai scump să mergi cu trenul decât cu taxiul. Da. Ajungi Măcar foarte nu repede. mai stai în trafic, da. Da, ajungi foarte repede, undeva la o oră, cred că se face cu trenul, din centru. Dar e rău că nu are stații decât vreo 4 sau 3-4 stații pe parcurs. A întârziat și asta vreo 15 minute. Deci noi am mers până acum numai pe la suprafață și acum suntem la o stație în centrul orașului, dar cumva ca la metrou. Haide, uite pe aici este. Și asta e gara centrală. Da. Și aici ai tot ce vrei, și McDonald's și... E imens oricum. E și în fond. Deci eu v-am mai zis că sunt mall-uri peste tot, dar chiar și în gară. Adică ai o scară rulantă de acolo din gara centrală și ajungi în mall. Dar e mall, adică nu e doar cu mâncare. Chiar e mult, serios. Da.
haine, ai cosmetice, uite Swarovski. Adică de ce? Ca să cumperi. Cam atât de mare e mall-ul din gară. Bine, practic e mall-ul central, nu? Care e conectat cu gara. Așa zic. Că nu e tot mall-ul ăsta în gară, nu? Acum îmi dau seama că Da, din mall, conectat cu gara. da. A fost mai scurt cu trenul, nu pot să zic. Că am făcut 20 de minute. Cu autobuzul am fi făcut cam o oră aproape, Până în centru, da. până în centru. Deci scapi de traficul ăla și ajungi mai repede și prețul e cam la fel. Deci te ajută mult trenul ăla. Și acum am venit în grădina botanică din centrul orașului. Da, este foarte aproape de zona gării centrale, cam la 1 kilometru, doar că e complicat de ajuns pe jos, că nu prea sunt trotuare, numai pasaje și... Da, aici nu se pune accent pe pietoni. Da, pietonii sunt puțini și fără importanță. Cam așa ceva. Aici, dacă vrei să te deplasezi ușor, trebuie să iei Grab, adică taxi, un fel de Uber local, sau să mergi cu monorail-ul, cu acel tren, metrou care merge foarte repede, dar nu ajunge chiar în toate zonele orașului și atunci... Da, depinde de unde ai nevoie să ajungi. Și acum sperăm că aici să fie așa un fel de insulă de liniște și verdeață. Într-un oraș care e preponderent cu zgârienuri și sticlă și oțel și trafic. Grădina botanică se numește Perdana și e primul parc de mare amploare din Kuala Lumpur. E din 1888 și nu am plătit taxă de intrare, dar mai sunt în interiorul grădinii mai multe parcuri sau alte grădini de orhidee, de fluturi, parc cu căprioare și acolo cred că se plătește taxă de intrare. Aici e copacul miracolelor, sau miracol. Și zice că e un copac unic. Și se face o pudră din păstăi. Văd că sunt aici niște păstăi în poză, dar în copac nu le vedem acum. Și se pare că s-ar găsi și la magazin, după cum e aici, vezi? Arată că ar fi... Moringa powder. Da, așa se numește Păstaia? fructul, păstaia. Deci ce care are multivitamine. Într-un singur pac multivitamine. Potasiu, uite, calciu, fier și sulf. Vitamina B și aminoacizi. Interesant. Haide că ți-am luat casă de bambus. Poftim? Ți-am luat casă de bambus. Unde? E acolo. Aici e grădina de bambuși. Și acolo e casă de... Din aia loc de joacă, cred că pentru copii din bambuși. Hai să Da, mergem. scrie Bamboo Playhouse. E varan? Mi-am trecut pe lângă el și nu puteam ce se mișcă așa, într-o dată brusc. De la mic, cum era în Sri Lanka, numai că e de apă, vezi care punctele alea. Da, da. Uite, asta e African Sausage Tree. Este nat în copaci. Sunt niște păstăi uriașe, dar uriașe. Nu poate fi mâncat fructul așa crud, pentru că e otrăvitor. Dar vezi că poate să aibă și 10 kg o păstaie din asta. Da. Aici e grădina cu cerb și căprioare. Dar n-am plătit intrare, nici aici. Doar că e foarte cald pentru ei aici. Și au niște gheaburi cu mâncare și cu apă și niște betoane. Da, se bagă noroi săraci, că e foarte cald. Am ajuns la Picamăr. Am ajuns la grădina de orhidee la pădurea de orhidee din grădina botanică. Zice că ar fi orhidee sălbatice, pe care le găsești în jungla din Malaezia. Uite, astea cred că ar fi câteva.
Da. Și acum mai sunt ceva mai mari. Uite, pus și ventilatoare aici. Da, uite câteva aici jos. Mă așteptam să fie ceva mult mai mare, sincer. Poate să fie și mai mare. Da, se vede că sunt orhidee sălbatice. Când au florile așa mari și cărnoase, cum sunt alea din... Comerț. Da, sunt alea decorative. E foarte cald. Suntem fleașcă, luașcă. Ce să zic, grădina botanică e drăguță, așa amenajată, doar că nu e ceva impresionant. Bun, dar având în vedere că nu plătești taxă de intrare, poți să-l consideri un parc în care să stai să te odihnești, să nu fie așa agitație. Da, practic asta, pentru asta e frumos, că Da. te poți plimba prin el și e chiar în mijlocul orașului și poți așa un pic să evadezi din zona cu trafic și cu multe mașini. Și e frumos că, fiind în centrul orașului, poți să vezi diferite plante din zona tropicală și zona ecuatorială. Am văzut și baobab, care e specific în zona Africii. Deci dacă vrei să te relaxezi un pic când ești în zona centrală, da, e ok, mai ales pentru faptul că nu e cu intrare. Dar e așa un pic și ciudat să vezi la 2 metri distanță să vezi zgârie nori și nu e doar unul sau doi, sunt așa lanți de zgârie nori și centre de afaceri, clădiri de birouri. Suntem pe strada Petaling, e Chinatown-ul din Kuala Lumpur. Sunt foarte multe tarabe cu haine, încălțăminte, genți, toate contrafăcute. Mai sunt restaurante, e o zonă aglomerată cu turiști și localnici. Și din ce am citit ar fi și o zonă recunoscută pentru prostituția stradală. Dar asta bănuiesc că seara. Pentru că am mai văzut și prin centru, pe lângă turnurile Petronas. Sunt doamne care invită bărbații la masaj. Dacă îi văd însoțiți, atunci nu-i mai abordează, dar dacă sunt singuri, da. Ja, kan ikke. Uite ursul Mr. Bean. El e faimos. Vezi că scrie că no discount. Așa Păi nu-s dacă- de aia care negociază. Da, am văzut că în multe locuri scrie aici, în zonele astea de piețe. Uite acolo, North Face, rucsac original. Da, 100%. Dar nu e seara și multă lume totuși. Aici e tot timpul lume. Uite, ventilatoare de alea mici. Da, da. Sunt o grămadă de oameni care poartă ventilatoarele alea în față. În funcție pe stradă. Da. Uite, Nike-uri la 50 de lei. Și Adidas. Pălărie 15 lei. Astea sunt originale, vezi? Nike, Adidas, Fila. Da. Da, îți am un avantaj din ăsta, un ventilator. El e util câteodată. Da? Da, în Sri Lanka, în autobuze era ceva deosebit dacă aveai ăsta. Acolo n-ai găsit. Nu. Hello, sir. How are you, sir? Hello. Thank you. Oricum, seara ești aici om lângă om. Mai totuși e lejer. E bine că e acoperit, pentru că să nu plouă, să nu fie soare. Uite, tricouri Patagonia. Da, da, o să măsură ce calitate are. Și cât costă unul care în magazine 20 de lei, probabil. 20 de lei, nu? 50 de euro în magazin, aici e 5 Dar vezi euro. că au Adidas
foliați. Asta am mai văzut și în Turcia. Sunt să profioasă, probabil. Da. Just slipper? Practic e o stradă așa pietonală lungă. Măcar e bine că e acoperită și nu mai bate soarele. Cu tot felul de chinezării. E un bazar. Da. Oricum, majoritatea comercianților sunt chinezi, dar mai sunt printre ei și indieni sau bangladesheni. Păi da, că am văzut și pantaloni cu elefanți. Stilul... Hai, uite și aici. Tenucă de cocos. Mai vin și autocare cu turiști. Ne lasă aici jumătate de oră. Deși nu înțeleg de ce e un obiectiv turistic. Adică, ok, vii pentru atmosferă, dar ca să te las... De ce să cumperi de aici? Păi chestii de brand la 50 de lei. Da, și aici ești chiar la bază, la turnul ăsta, la... Da, de aici se vede cea mai înaltă clădire din Malaysia și a doua din lume. Și asta îmi place foarte mult, contrast între clădirile astea care sunt aici La bază. la bază, cum ar veni. Astea sunt clădiri din alea, din perioada colonială. Da, și sunt foarte multe, adică tot orașul are clădiri așa, în genul ăsta. Și lângă ele sunt blocuri turci și zgârie nori și numai sticlă, oțel și hoteluri moderne, dar ele sunt cam părăsite. Aici sunt cât de cât în viață, să zic. Dar sunt multe locuri în care pur și simplu sunt închise, dărâmate. În zona Chinatown-ului sunt și mai multe temple. Nu știu exact ce templu e asta, nu știu dacă e taoist sau confucianist. E ceva templu pentru comunitatea chineză din Kuala Lumpur. Aici sunt foarte multe statuete, nu? Și scrie ceva diferit la fiecare. Trebuie să scrie și în colitere, vezi numele, că... Deci un templu în cinstea lui Wang Di. Da, interesant, foarte colorat. Uite, în spatele tău mai sunt alte... Astea n-au nimic, cred că de le iei tu și le pui. Da, asta e aceea statuetă de 100 de ochi. Da, da, zic, aici cred că îi spui tu numele. Aici, Și le pui le pui acolo, da. Că alea se învârt, când se rotesc, cred că. Și imediat lângă templul în care tocmai am fost, este și un templu hindu. Cu templele astea suntem familiarizați din Sri Lanka. Da, arată la fel. Suntem la Moscheea Națională din Kuala Lumpur. E principala moschee din oraș, e cea mai mare de aici. Și o moschee mai modernă, genul ăsta nu prea am văzut. Adică în Turcia chiar și dacă construiau o moschee de la zero, una mai nouă, tot nu făceau
în stilul ăsta. Există o intrare separată pentru turiști, doar că văd că momentan e închis, probabil de ora de rugăciune. Turiștii așteaptă la intrare. Nu știu exact în câte ore o să se poată intra. Și printre toate clădirile astea futuriste mai răsare și câte o clădire istorică. Asta e clădirea fostei gări din Kuala Lumpur. Dar acum nu știu exact ce funcționează în interior. Văd acolo un restaurant, dar totuși clădirea e imensă. E mult spațiu, probabil nefolosit. Vezi, chiar dacă au clădirile astea istorice, care sunt foarte mari și frumoase și nu sunt foarte vechi, ei tot aleg să le lase în paragină și să construiască clădiri futuriste. Păi, deci clădirea asta e imensă. Da, foarte interesantă arhitectura. Bine, asta nu e în paragină, că e ceva sediu al căilor ferate, dar gara e cam în paragină. Gara veche. Gara veche, da. Și după ce am văzut o serie de temple hinduse, chinezești, moschei, am ajuns și la cel mai important templu din Kuala Lumpur. Este și unul dintre cele mai mari din Asia de Sud-Est. E un templu care îmbină elemente budiste, confucianiste și taoiste. Are 6 etaje, e din 1989 și suntem la etajul 4, cred. Ne-am luat după săgețile care indică locul prin care pot să intre turiștii și am ajuns aici. Din ce am citit, în complexul templului se oficializează căsătorii, se oferă servicii de ghicire a viitorului, se țin cursuri de arte marțiale și am mai citit și, dar nu știu cât de adevărată e informația, am mai citit și că aici ar fi fost filmat Police Story 2. Adică filmul în care joacă Jackie Chan. Trebuie să ne descălțăm și aici. În centru, doar că e mult mai mare. Da, sunt mult mai multe elemente. Și aici lasă ofrande. Am văzut foarte multe fructe la statui. Dar oare care sunt elementele budiste? Păi nu știu, că nu sunt, cred că sunt budiste, dar nu din zona India, Sri Lanka, probabil budiste, din zona Tibet sau China. Acolo diferă. Și asta, dacă nu mă înșel, e ceva de ghicit sau de prezis viitorul, de fapt de ghicit. Care? Undeva acolo, cred că alegi un număr și de acolo e disertar, ceva și... Crezi tu? Da, că nu e de citit viitorul, e cumva de ales viitorul, să zic așa, adică ce-ți cade, ce-ți pică la... Am văzut la fetele alea, te vezi că au acolo... Deci ce faci? Alegi un băț Da.
care are un număr pe el, nu? Da, numărul 13. Și acolo e un bilețel Da, și scrie în limba chineză. chineză, da? Și aici e în engleză, cred că. Am ieșit din templu și, într-adevăr, când iei un băț din acela lung, cu numere pe el, după aceea tragi sertărașul cu bilețele și acolo scrie ceva în engleză și în chineză și un fel de poezie cu sens, să zic așa. Adică nu e un mesaj clar, e o poezie cu metaforă, nu poezie, un mesaj cu metafore, să zic. Doar că am înțeles că ar trebui citite de specialiști. Da, deci după ce ți-ai tras bilețelul, ar trebui să mergi la doamnele alea care erau pe la ghișee și să plătești o taxă ca să-ți fie interpretate poeziile alea, să înțelegi care e ideea cu ele. E interesant așa, acum înțeleg de ce scrie pe net că se oferă servicii de ghicire a viitorului. Practic e așa, da, se oferă un serviciu dacă plătești pentru el, dar poți și doar să iei biletul, să citești ce scrie pe el și e cam ca la, da, e cam ca la prăjiturile cu răvaș. Și după ce am fost în Chinatown, mi-a apărut în cale și Little India. E un cartier, o stradă cu mâncare indiană, cu magazine unde se vând sariuri. Uite Muzica aici. indiană. Da, muzică indiană. Dosa. Dosa? Da, am mâncat și noi în Sri Lanka. Astea sunt dulciuri. Dulciuri? Da, da, îi știu și din Sri Lanka. Uite, samosa. Da. Da, vezi exact ce se vinde și în Sri Lanka. Da, da. Să ducem pic înapoi. Da. Dacă sunt mult mai aranjate. Așa pe tarabe, mai frumos expuse. Uite și ghirlandele astea cu care merg la templele hinduse. Cam atât pentru azi, o să încheiem aici acest vlog. Mulțumim că ne-ați urmărit, mulțumim că ne susțineți prin like-uri și comentarii și ne vedem data viitoare.